Hello, astăzi vreau să vă vorbesc despre cea mai recentă carte citită de mine, Fata de pe stâncă, semnată de Lucinda Riley. Este autoarea cu numărul 2 în topul preferințelor mele după Kate Morton și cu greu mă pot ține departe de cărțile ei. Am reușit să strâng și toate cărțile din seria celor 7 surori, dar nu am avut încă curajul și timpul să mă apuc de ele. Așa că am citit Fata de pe stâncă momentan. Haideți să facem un scurt rezumat. În rolul principal o avem pe Grania, o tipă care tocmai a pierdut o sarcină și a abandonat fără nici cea mai mică explicație iubitul din America și se întoarce la familia ei în Irlanda natală, unde speră să-și găsească liniștea și curajul de a merge mai departe. Într-una din ieșirile ei în natură, ea face cunoștință cu Aurora, o fetiță cel puțin misterioasă, de care mama ei spune că ar trebui să se ferească. Mă refer la mama Graniei. Sunt multe lucruri de spus despre trecutul familiei Aurorei. Un blestem pare să planeze asupra lor și a casei lor. Viața Graniei s-ar putea să fie și mai rău dată peste cap de prietenia cu acest copil care bântuie pe stâncile din împrejurimi, locul unde mama ei și-a găsit sfârșitul. Grania nu poate spune totuși nu unui copil care îi caută cu ardoare compania. Astfel, ea ajunge și în casa familiei Liesel, unde face cunoștință cu chipeșul tatăl al Aurorei, de care pare să se și îndrăgostească. La scurt timp de la primele întâlniri, Grania ei se propune să aibă grijă de Aurora pentru o lună de zile, cât timp tatăl ei este plecat. Cum cele două se înțeleg foarte bine, Aurora este fericită pentru prima dată după mult timp, tatăl ei insistă, Grania acceptă și de aici începe să descopere toate lucrurile care fac deliciul acestei cărți. Stai numai să vezi cine o cheamă pe Aurora pe stânci și cine o trezește în miez de noapte ca să umble prin casă. Pregătește-te de o poveste amplă a unui trecut comun al celor două familii, a Aurorei și a Graniei. Trebuie să afli de ce a fugit Grania de iubitul din America, de ce tatăl Aurorei nu este prea prezent în viața ei, de unde a moștenit micuța talentul pentru balet. Oare a fost îndreptățită mama Graniei să o avertizeze în privința acestei familii? Poate Aurora aduce ceva bun în viața ei? Cam asta ar fi rezumatul. Acum să vă spun și părerea mea despre carte. Povestea este destul de încurcată și se desfășoară pe două planuri temporale. În urmă cu mulți ani, bunica Graniei și-a dedicat viața bunicii Aurorei. Lucrurile s-au sfârșit prost atunci. Acum, nepoatele lor se pare că retrăiesc scenariul. Destinul nu iartă. Oare de data asta finalul va fi fericit? Dacă e să fiu sinceră cu mine și cu tine, partea din prezent a povestii nu e cine știe ce, chiar dacă pare. Aș zice că are un ușor aer telenovelistic, poate și pentru că nu pot pricepe cum o femeie în toată firea nu cunoaște istoria familiei sale și se lasă atrasă într-o alta de dragul unui copil pe care îl cunoaște de doar câteva zile. O fi magie, o fi vulnerabilitatea de după pierderea sarcinii, nu știu ce să zic, nu mă prind. În schimb, povestea din trecut a bunicii Mary, al cărei destin cotește brusc atunci când îi se pune în brațe un bebeluș salvat din Rusia, este absolut delicioasă și nu are cum să nu te prindă. Ca de obicei, autoarea reușește să ne capteze atenția de la primele pagini și să o păstreze până la final. Cum ai putea să nu fii curios ce poveste ascunde fetița asta apărută de nicăieri, al cărei nume îngheață sângele în vene mamei Graniei? Cum ai putea să nu te întrebi ce ascund casa și familia Aurorei? Cum să nu dai pagină după pagină în căutarea unui răspuns pentru decizia Aurorei de a-și părăsi iubitul după pierderea sarcinii? Prea multe semne de întrebare, nu? Nu e vina mea, așa e cartea. Ce aș mai putea să spun eu despre ea este că, din păcate, deși atmosfera este bine redată, descrierile din acest roman ducând mult spre cererea lui Kate Morton, având un aer mai dark, gotic, lucru care pe mine nu mă deranjează deloc, cartea asta a fost o mică dezamăgire. Dezamăgește într-o anumită măsură, nu total. Mi se pare că se creează așteptări mult prea mari pentru ce ni se oferă, că dozele de mister sunt crescute artificial și dezvăluirile finale nu sunt pe măsura suspansului creat și a semnelor de întrebare ridicată. Personajele povestii din prezent mi se par imature și parcă departe de realitate. Mi-e greu să le înțeleg și să rezonez cu acțiunile și alegerile lor. Cele ale trecutului sunt verosimile, puternice, bine motivate, imperfecte prin cum trăiesc, dar perfect creionate. Dacă volumul s-ar fi concentrat strict pe partea de poveste din trecut, ar fi fost un succes total, sunt sigură de asta.
Deși Fata de pe stâncă nu e o capodoperă, n-aș zice nici că e o carte rea. În definitiv e Lucinda Riley. Dacă trecem peste personajele care uneori sunt enervante și nota prea dramatică dată unor lucruri care nu sunt nici pe departe atât de grave cum ai fi tentat să crezi, eu zic că merită o șansă, măcar de dragul stilului și al poveștii vechi pe care se ridică cea nouă.